șată pirușană, cum sa dar la feată, sentivet niheamă, cum sa dar la feată, șată pirușană, cum sa dar la feată, sentivet niheamă. Ina, ina, Gione, ina tu grădină, ina, ina, Gione, să-i meacați de mână. Cum sa dar la feată, șeci Minduiescu, cum sa dar la feată, Sfânt Iisusescu, cum sa dar la feată, șeci Minduiescu, cum sa dar la feată, Sfânt Iisusescu. Ina, ina, Gione, seara tu livadă, ina, ina, Gione, da, da, să-i vadă. Cum sa dar la feată, îmșată ca luna, cum sa dar la feată, să-i țâba căruna, cum sa dar la feată, îmșată ca luna, cum sa dar la feată, să-i țâba căruna. Ina, ina, Gione, cât doi în vremu, ina, ina, Gione, căruna snă băgamu. Cum sa dar la feată, pirușana meauă, cum sa dar la feată, vestă să-i iau. Cum sa dar la feată, pirușana meauă, cum sa dar la feată, vestă să-i iau. Ina, ina, Gione, ina, Iisuseami, ina, ina, Gione, vestă tiniami, ina, ina, Gione, ina, Iisuseami, ina, ina, Gione, vestă tiniami. Bravo, bravo, bravo! Frumoasă Elena noastră. Granzulea, mulțumesc din tot sufletul și să știi că fiecare cântec armânt pe care tu îl aduci, dar și mama ta, celebra Silma Granzulea, înseamnă o bucurie pentru noi și pentru telespectatori. Vă mulțumesc și eu. Am pomenit de piesa nouă pe care urmează să o cânt puțin mai încolo, probabil. Exact, bine spus, că am ținut-o ca surpriză. Exact. Și trebuia să spun și numele piesei, Bună seara la fitușe. Da, Aceasta va fi noua chiar te piesă. rog să ne traduci un pic, să nu cumva să ne zici ceva care eu știu. Nu, Bună ne seara la bine fitușe. crezut, e o faci fată așa extraordinară și nu ar îndrăznia să spună nimic. Dar să știi că bucuria este foarte mare pentru noi când ascultăm un cântec armânt și când mai avem și traducere pe lângă asta. Eu zic că din cântecele acestea se înțelege ceva și surpriza sper să fie înțeleasă mai mult de 50%. Așa e. Să dea Aveți Dumnezeu. temă. Avem temă pentru Avem acasă. temă de gândire. Avem temă de gândire. Vă mulțumesc mult. Noi îți mulțumim.